Și după ora 12 vom avea Columbia-Uzbekistan, un meci care mulți zic că se va termina cu un scor categoric pentru columbieni. Asta spune și eu aș zice un 3-0 pentru Columbia, pentru faptul că Uzbekistan este la prima campanie de mondiale din toată istoria lor și nu prea au experiență, dar iarăși, cum am spus cu meciul cu Portugalia, împotriva celor de la Congo se poate întâmpla orice după meciul Spaniei cu capul verde. Așa că am să spun că Uzbekistan, chiar dacă Columbia le va da 3 goluri, Uzbekistan va reuși să egaleze și să-i sperie un pic pe columbieni, lucru care o să-i trezească la un moment dat ca să le dea următoarele 2 goluri. Eu zic că Columbia lui Luis Diaz va deschide scorul, Uzbekistan va egala și după aia columbienii vor întoarce scorul și vor câștiga, acesta fiind și ultimul mondial pentru legenda lor James Rodriguez. Eu zic că și el va da un gol în această campanie de mondiale, cel puțin un gol în grupe, dacă nu chiar și un gol în meciul de diseară. Voi ce spuneți? Scrieți în comentarii.